Hello, cum se zice pe engleză? Salut sau bună? Nu sunt... Cred că salut se zice. Da, nu prea sunt pe engleză. Da. De fapt, chiar era cineva care chiar a râs așa. Bine, nu eu. Bine, nu cred că pot să... Bine, nu pot. Dar ceva pe acolo, ca jumătate, cred că pot. Nu e chiar atât de greu, doar râs. Da, aici nu e și cum... Lăsați voi.